Andaç. Present. Antal. Present. Van Denisa. Present. Berenicea. Belbecar Daniel. Present. Boba Tza și Naomi. Present. Ai întârziat Lorena. Scuzați. Codorean, Luca, Farcas, Diana, Farcas, Vlad. Absent. Absent. No. Unde este acest băiat? Ce ne facem cu el? Ce ne facem? Voi l-ați văzut în ultimul timp? No. Este bolnav? Nu știu. Nu se știe. Trebuie să luăm măsuri. Nu se poate. Ce se întâmplă cu băiatul? Vă rog să-mi spuneți dacă îl vedeți. Alo, bună ziua, doamna Farcaș, Petruța Vasiliu, sunt la telefon, diriginta lui Vlad. V-am sunat să vă spun că se întâmplă ceva, Vlad n-a venit toată săptămâna la școală. Deci are absențe, nu ați știut, extraordinar. Dar unde este acest băiat? Ce-a făcut toată săptămâna? Ei, vă rog, nu este la școală, vă rog frumos să verificați și să luați măsuri. Vă mulțumesc, o zi bună, la revedere! Domn director. M-ai sunat, mi-ai spus că nu faci ore. Și m-a sunat și doamna dirigintă, că n-am mers niciodată la școală. Păi eu, pe cine să mai cred? Pe tine, pe diriginta? Nu știu ce să fac. Nu știu, oprești laptopul, te rog frumos. Ce zici? Nu am apucat, vreau să cumpăr ceva și nu am apucat. Am fost eu,
facă. Trebuie să plătesc facturi, trebuie să... de mâncare. Da! Săruna, cum stimați? Bună dimineața! Ai apărut la școală? Unde ai fost atâta timp? Am vorbit și cu mama. Stai și mă uscat acasă. Și lipsești de la școală când recuperezi tu atâta materie? Te rog frumos să nu se mai întâmple așa ceva. Deci absențele acelea nu știu cum le motivăm. Te rog frumos să fii cu minte. Bine? Ia loc, poftește în bancă.